saltare lume sono Radu și bine ați venit la al doilea vlog al meu. Alături de Florin. Salutare, cum să vă explic, el va sta aici și eu o să încerc să trec de el. Hai să dăm drumul. E nebun. Aha, nu mă doare pe dai da. Paul! Paul, da? Paul, vai te și Paul!
Hai! Bă, stai! Asta mă stai! Buracii anului. Uite ce câștigă chiorul bătălia. Urechi? I-am dat urechi lui Rada. Wow, ce l-a urechit pe acolo! Joacă ca mult ăsta în albastru. Ce-a băgat-o între picioare. Am simțit că l-am băgat în gură. Asta este schema lui Bey. Ceacă-tă! Lasă mingea acolo și fugi. Lasă mingea acolo. Uși cum aveți pe mine. Mai poți? Ba da, poți. Mai! De acolo cu puțin. Și bun lume, cam atât cu acest episod. Am fost Radu, alături de Florin. Salutare! Și o să ne revedem la al doilea episod. Abia 7 minute. Și dacă v-a plăcut de Florin, să lăsați în comentarii. Dacă vreți să-l mai iau, să mai mă ajute la videoclipuri. Și cam atât. Uite eu. Câți? Îmi cer scuze și dar vreau să mai fac ceva, să-i dau 200. Îmi cer scuze pentru gafele, adică probleme la cameră, dar asta. El o să-i trag lui 200 și el mie 200. Uite-te la cameră. Dar mâine. Bravo. Da, va fi ciudat. Da, pistură. Da, costum. Ia, dă costumul. Oh. Hai, aviația, rămâne. Să te bata cu frere. Ești tu, și te duci cu beliscoterul. Bun lume. Continuu. Continuu, care bate. Se pare că o să-ți grupă la 4 goli. Golul lui Socolila. Să vedem pe Gareth Bale. E stângașul Gareth Bale. Ronaldo. Vezi că e și ăla e stângaci. Stanciu. Ăla-i mijlocaș. Dă, Stanciu. E faliu rău ăsta. Și dacă vreți videoclipuri cu comedie, sunați-mă. 222. Are telefon. Oh, fraierul a arătat. Mă. Ia puteți-vă puțin.
Ia du-te, joacă-te și de un pumn. Stai că-l bat după aceea, după ce dau golul. Hai Filcele. Când cine dă șut? Ronaldo. Păi e stângașul, frere. Ești ăla, e tot stângaci. Chipciu. E tot stângaci. Să dăm pe Chipciu. Și bună, mea, că am scoate să iau pe Radu alături de Florin. Bună ziua! Bye, bye!